Diaspora este unul dintre cele mai pronunțate cuvinte în ultimii ani de către cetățenii Republicii Moldova. Participarea masivă a diasporii la ultimele scrutini electorale sugerează că autoritățile statului vor trebui să intensifice programele naționale dedicate diasporii și să consolideze dialogul cu componenta civică a diasporii. La nivel instituțional, statul Republica Moldova ar avea mecanismele necesare de a consolida relația cu diaspora și a oferi susținerea celor care doresc să se reîntoarcă sau implica mai activ. Lipsa finanțărilor suficiente, în tandem cu capacitatea modestă de implementare a acestor mecanisme, fac aceste mecanisme mai puțin vizibile și eficiente pentru cetățenii de pe hotare. Pentru valorificarea potențialului existent pe dimensiunea dialogului cu diaspora, noi venim cu următoarele recomandări. 1. Consolidarea biroului pentru relații cu diaspora în procesul de implementare a programelor și coordonarea strategiei migraționale, prin oferirea unui statut reformat, cu număr de angajați suplinit în funcție de analiza internă a provocărilor și oportunităților existente. În același timp, BRD ar putea să devină un coordonator interinstituțional prin coordonarea activității secretarilor de stat, a demnitarilor din alte ministere, agenții, abilitați conform fișei postului cu funcția de a elabora politici sau presta servicii pentru diaspora. 2. Dezvoltarea pilonului 2 al sistemului de pensii și a fondurilor de pensii privat. La data de 1 aprilie curent, doar 962 persoane beneficiau de pensii care se transferă de pe hotare, comparativ cu 779 anul precedent, unde jumătate din acestea reprezintă pensii în baza acordurilor cu România și Germania. Totuși, fondurile de pensii private ar putea să stimuleze într-o oarecare măsură înregistrarea cetățenilor moldoveni la sistemul asigurărilor sociale de stat. 3. Reanimarea grupurilor de excelență diasporii și a mecanismului de colaborare dintre instituțiile guvernamentale și experții înalt calificați pentru a implementa obiectivele strategice din Strategia Națională de Dezvoltare Moldova 2030. 4. Extinderea programelor PARE 1+1 și DAR 1+3 și consolidarea parteneriatului cu autoritățile publice locale. 5. Atragerea economiilor moldovenilor stabiliți peste hotare în dezvoltarea internă a Republicii Moldova prin vinderea valorilor mobiliare de stat către diaspora și îmbunătățirea legii de crowdfunding prin posibilitatea de a procura acțiuni sau cote plăți din startup-urile din Republica Moldova. 6. Dinamizarea cooperării dintre Inspectoratul Poliției de Frontiere, Agenția de Servicii Publice și autoritățile publice locale pentru estimarea numărului migranților. În plus, este necesară elaborarea mecanismelor de motivare a cetățenilor pentru actualizarea datelor privind reședința acestora.